Wow, incredibil. Wow. Ce, mamă, ce major a fost aici, cât de mult am vorbit de majorul ăsta. Incredibil. Gen, s-a văzut că a fost în America, parcă, nu știu, parcă a fost menit să aibă spectacol. Uite ce a fost acolo. Ia uite cum făcea, aoleu, câte mimuri au fost. Știm cu toții că următorul major va fi pe CS2, așadar, oficial, toate majorurile de CSGO s-au terminat. Dar astăzi să ne uităm la un clip. Fiecare major în 15 minute. Facem și noi 4.000 de like. Rețin 30 de secunde pentru că în următoarele 30 de zile aveți 10% reducere folosind linkul în descriere la o gamă foarte mare de produse Samsung, cum ar fi telefoane mobile, televizoare sau electrocasnice. Dacă dai click pe linkul din descriere și te joci unul dintre cele 3 jocuri, durează câteva secunde să câștigi, primești voucher de 10% pe care îl poți folosi la comenzile de pe site-ul Samsung.com. Primele 10 comenzi au încă 5% folosind codurile pe care le-am ascuns în comentarii la acest clip. Dacă vrei mai multe vouchere, te poți juca de mai multe ori, ele însă nu se cumulează, le poți folosi separat la comenzi. Sper să vă ajute reducerea, spor la cumpărături. Every CSGO major in under 15 minutes. DreamHack winner 2013. Hai să vedem. Mamă, major din 2013, voi frate, voi. Wow, uite cum arăta Nuke vechi, incredibil. Doamne, asta seamănă mai mult a Copenhagen Games, dar văd că era chiar așa arăta primul DreamHack. Mamă, păi DreamHack-ul de la noi înseamnă din București arăta bine rău de tot. Mamă, uite cum era jocul. Deci gândiți-vă că oamenii așa se jucau la Major și cumva nu se plângea nimeni. We finally saw a glimpse of the future of CSGO as the game is cementing itself as the Counter-Strike game. Legendary stickers, mamă, aici au apărut primele stickere și cât costă astea? Titanul ăsta e... Titanul e 80.000, ceva de genul acum, cred. Mamă, faza lui Snax, emblematică. De aici au plecat stickerele alea cele mai scumpe. Aici erau foarte puțini jucători și au investit foarte puține stickere. Că vă dați seama, lumea nu credea în joc. Ce în potențialul jocului și au bubuit. Mamă. He waited. ESO 1 Cologne 2014. The map pool extends from 5 to the 7 we love today, adding overpass and cobblestone, as well as swapping out train for cash. NIP had an excellent run to the tournament, utilizing a great knowledge of the new map, cobblestone. Mi-a stat mintea în loc, eu am avut impresia că mereu au fost 7 hărți. Ce rundă le-a luat Freiberg aici, e incredibil oricum. Doamne! DreamHack winner 2014, the most scandalous tournament ever. Asta e la cu boostul. Before the tournament, Titan and Epsilon were both disqualified from the tournament due to Kaylee and SF receiving VAC bans. Da, și-a luat Cucli. Kali VAC ban? Și-a luat Cucli ban. Seriously? Pentru coduri și și-a mai luat încă cineva, dar n-am auzit exact ce, dar mai a fost un jucător, acum am realizat, dar am uitat de celălalt, că nu era așa important ca Cucli, care era top, era tier 1. Gândiți-vă, e ca și cum și-ar lua bani acum, Dupri. Bă, aici mi se pare unfair toată situația, dacă vă aduceți aminte de boosturile astea, mi se pare unfair situația, de ce? Pentru că și Team LDLC au folosit un fel de boost, dar nu atât de puternic ca asta lui Olof. Gen, și Team LDLC au avut un boost, dar nu la fel de puternic, ei vedeau, mi se pare, doar la B, ăsta vedea peste tot. This led to a massive comeback and a 16-13 victory for Fnatic, and a long night of deciding what to do with this situation. Both teams filed complaints with DreamHack admins regarding abuse of various bugs. Fnatic eventually decided to forfeit the series. Au renunțat Fnatic, au dat forfeit, deși și Team LDLC foloseseră bug-ul, doar că Fnatic îl foloseseră mult mai rău și cumva, na, asta este, ia să vedem. Asta e la Cluj, nu? Except for an underdog run by Stars, mamă, brazilienii ferm, Poland, băieții, cred, parcă. Nu e la, pardon, nu e următorii la Cluj. Not too much to discuss in regards to this tournament. Train enters the map pool again with a facelift, replacing Nuke. Mamă, am și uitat pe de notificări de schimbările astea. Pinguin, prima echipă internațională. Hai de cap, Fnatic take the tournament in dominant fashion, only dropping one map. Wow. Da, mă, Cluj Apoca, doamne. Ce nebunie a fost la majorul ăsta, toată lumea s-a dus la Cluj. Aici au câștigat Kenny majorului, cred. Navi is finally doing some damage on the big stage as they make finals before losing. Cred că aici a început să Navi să devină cumva relevantă. Că făcuseră niște schimbări și nu mai aveau jucătorii vechi de la 1.6 care erau super buni. Bă, ce tare a fost majorul ăsta, a sfârșit Astralis parcă cu... Astralis parcă? Wow, primul major de 1 milion a fost la Columbus. From an international last chance qualifier to regionalized minors for Europe, CIS, North America. Mamă, minorurile care erau practic
rămărăul de acum. Doar că era unfair pentru că Europa avea la fel de multe sloturi ca America și ca aproape ca Asia, ceva de genul. De asta s-au câștigat parcă, by signing the international lineup that was formerly G2, and G2 builds a new French team. Notice how we haven't talked at all about North American Counter-Strike yet, because they haven't fucking mattered until now. Team makes its mark on CSGO by making zicea că n-am vorbit de America până acum, că nu contau, chiar nu contau, erau NCS, era meme rău de tot. Mamă. Deci aici, aici e harta, e prima hartă pe care au condus Liquid 15-9, i-au întors Luminosity de la faza localizării, i-au bătut, iar asta era în semifinala la Major, iar în următoarea hartă au avut pe cash Liquid 15-6 și au întors iar Luminosity și au câștigat Major-ul. Well, Luminosity signed them and these guys to create the Brazilian super team. ESL 1 Cologne 2016. Nuke enters the map pool again, looking pretry and definitely. Mamă, Inferno trebuia scoasă de mult aici, era super one-sided Inferno, era plictisitor să te uiți, știai că pe teren n-ai nicio șansă, era super strâmtă banana, asta n-a neapărat greșit. Mamă, tatuaj direct. Așa s-a văzut pe stream. Gen, lumea nu știa pentru că nu erau iconițele alea de nou scop, lumea nu știa că a dat nou scop. Ca să înțelegeți, lumea nu știa că a dat nou scop. Lumea nu știa că a dat nou scop. Și nici să știați nici pe sniper, era GDM sniper aici. Wow, și aici au câștigat următorul major, parcă. Da, în Germania au câștigat pe ăsta, parcă. Fix de unde e organizația. DreamHack winner 2016. Hate aici, hate. Valve stopped having 3 majors a year, so now we're down to 2. Let's head to 2017. Ah, da, mă, uite, erau 3 major-uri, pa, nici nu mi-am dat seama aici de bun, că m-am obișnuit prea mult cu sistemul ăsta cu două. Ăsta, pe ăsta l-au câștigat Astralis. GSL formatted group stages now being replaced with a Swiss system. Wow. 3 losses you're out. Mi-a bubuit creierul când au băgat prima dată. Deci au renunțat la double bracket-ul ăla ca să aibă GSL-ul în grupe. Nu, da, au renunțat la sistemul ăla cu pierzătoare și câștigătoarele între ele. The GOAT himself, Simple, found his long-term home in Navi, and Fnatic completely shook up the CSGO news cycle as we knew it by losing a big portion of their roster to Godsent. Wow, shuffle-uri alea interminabile între Fnatic și Godsent. Godsent care erau la tier 2 nu făceau față. După veneau la Fnatic chiar jucau bine. Au câștigat Astralis. Da, era Inferno nou aici. Și era bug-ul ăsta de Brazil, de găsit de Big. Sărea tapsen aici și nu vedeai din partea cealaltă. Doamne, ce bug. Wow. Uite și tu. Uite, nu vedeai. Not to use it. All teams, except for Big. Big managed to use this to make their way into the playoffs easily. They weren't the only surprise team to make a run. Deci Big n-au vrut, s-au întâlnit echipele să discute să nu se folosească bug-ul ăsta și Big n-au vrut, mă. Și aici a fost oricum ceva. God help me, I won major. Cred că bag interviul Zeus aici, sau? Faza aia de la care a pornit toată nebunia pe Inferno. Și, mă rog, cred că a contribuit un pic și la faptul că se salva mereu un pit aici. Și după faza asta cred că au și făcut update, mi se pare. Ce-a făcut dozi, el a dat de să moară de la bombă, incredibil. Valve tweaks the format once again, making a formerly 16-team tournament into a 24-team tournament. Da, cu Challenger Stage, aici. Aici au băgat Challenger Stage-ul, gen. Și au dat stickere la 24 echipe, parcă. Unde cea mai frumoase major ever. Only to get caught up in the Legend stage where they started off 0-2. This sparked a 3-0 run of games and a couple of strong performances in the quarters and semis en route to meet FaZe in the finals. This series provided everything. 3 maps, map 3 going to overtime, where Cloud9 pulled it out. All due to Stewie 2K having the round of his life. Asta, eram sigur, mereu e asta. Wow, incredibil. Wow. Ce major a fost aici, cât de mult am vorbit de majorul ăsta. Incredibil. Gen, s-a văzut că a fost în America, parcă, nu știu, parcă a fost menit să aibă spectacol. Uite ce a fost acolo. Ia uite cum făcea, aoleu, câte mimuri au fost. Și acum îmi dă fiora și un pic că mă gândesc, joc tare rău majorul ăsta. La majorul ăsta am fost eu, e singurul major la care am fost. Not much happened here
Navi fell short of a major again, and Astralis started off their era with their Da, au câștigat Astralis în finală cu Navi și știu că eu am fost cu un prieten Optixai care s-a întâlnit cu Simple la hotel și i-a dat o pereche de căști în ghiozdan, că n-a mai avut timp să facă poză și a zis, Sorin, I don't have time, și a dat o pereche de căști sigilate, ediție limitată. Puter belts. Sau cum se zice, nu știu. Ia să vedem. Wow, Renegades, și nu începea să existe OCCS. Mamă, e și Cash și n-am mai venit niciodată, băi. Mamă, cât de mult timp a trecut de atunci. With one of the biggest brain maneuvers we've ever seen as they surprise picked it against Liquid in the quarterfinals. Aici Astralis cred că nu jucau Vertigo și au ales versus... A, nu, abia fusese băgată și gen, nu s-a așteptat nimeni. Wow. Al patrulea major aici. By the name of a Vanguard, who will eventually become quite familiar with a major after being signed to Virtus Pro. Da, Avangard ăștia de ne băteau până când jucam la Nexus, incredibil. Wow, apărea Ziv în scenă aici. Marfă și major din Brazilia. Oh yeah, we had to wait a little bit for our next major. PGL Stockholm 2021. Pauza aia din 2020. Major CS was back on the table. Ăsta a avut 2 milioane, nu? Parcă. Wow, a venit să inșe că se băgase operațiunea. Removing the minor system to qualify and add in the modern system of RMRs. Și s-au băgat și rămărâurile, nu mai erau minorurile. Și au și modificat că nu mai aveau sloturi atât de multe americanii. Tare rău Stockholm, a fost tare. Trebuie să vedem dacă mi-aduc aminte cine a câștigat aici. Navi sau FaZe au câștigat aici. Că parcă ei au avut 2 finale. Navi au câștigat, da. Au ratat, a fost faza lui Nico. Cred că pe asta o pune în clip, hă? NACS had lost any momentum it had due to COVID leaving them separate. Da, Europa americană, că nu mai aveau cine să se antreneze și nu mai veneau în Europa să se antreneze. Ah, era sigur, mă, na. E cea mai memorabilă fază de la Major, deși e whiff. Aici l-a omorat pe Simple să termina runda. Uitați-vă și termina meciul aici, gata. Navi finally had all the hopes in the world of taking a major, and Simple brought them just that, as they bring back CS with a bang. Da, Not tare, dropping tare. a single map along the way, the first time such a feat Corul legendar de la Navi. PGL Antwerp 2022. Aici câștigă FaZe, parcă. Și a ajuns tot în finală cu Navi. Aici luam Diamond Coin dacă puneam că iau FaZe, dar am pus că iau Navi. Mamă, ce coach aveau. Sony sau cine era? Carrigan aici, care a readus gloria la FaZe în condițiile în care a fost dat afară de la FaZe. Major de la Rio, major frumos ca atmosferă, dacă te-a existat furia în concurs, că după au fost numai echipe mizerabile, gen, fără fanbase, fără... N-am mai avut nicio istorie. Mamă, cum a fost aici când a câștigat furia. Păcat că asta a fost în sferturi, parcă, nu? L-a bătut pe Navi în sferturi, parcă. In bad ways too. Are we in the arena? I think we are. Can you hear me? Janus Arena, can you hear me? Mamă, da. Dezolant aici, atmosfera a fost dezolantă în 2023. Nu erau echipe efectiv care să le susține. As we saw another underdog run to a title. Outsiders, the team playing under Virtus Pro contract, was under a different name temporarily due to the Ukraine war and Virtus Pro's Încep să războiul, Outsiders nu mai puteau să-și poarte numele de nu mai puteau să-și poarte numele de Virtus Pro pentru că aveau legături cu rușii. Până a fost vândut organizația și au putut să-și pună numele înapoi. Apex, cel mai tare major din istorie, ești bun pentru noi, cel mai tare major din istorie. By the way, dacă ați ținut până aici, ne uităm și la următoarele 2 major, am cumpărat drepturile. Wow, incredibil. Ce major a avut Mihai aici, incredibil. Și că a venit și zivul ăsta, da. Aoleu. Era major MVP Mihai dacă câștiga finala, incredibil, așa la ziv. Incredibil. Incredibil. Ce trofeu gogoașă.
Tare, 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 tare. Și finala asta tare. Doamne, câte schimbări, cum au pornit majorurile de la început cu doar 5 hărți după 7, după s-au băgat 24 de echipe, după s-a modificat sistemul de minor cu RMR, după s-a modificat price pool, câte modificări și sunt curios să ne aducă și primul major de la CS2, dar rămâne de văzut. JAXYYYTV pe TikTok și pe Instagram. Mulțumesc frumos că ați la videoclip, orice comentariu ajută enorm de mult. Am pupat. Ciao, ciao.